Trebuie să vorbim deschis despre asta, pentru că a devenit o problemă extrem de frecventă în ziua de azi. Tranzitul complet blocat și acel disconfort abdominal profund care îți distruge fiecare zi. Foarte mulți suferă în tăcere. Mulți facem greșeala să apelăm an la rând la ceaiuri sau pastile agresive pe bază de sena. Știu exact cum e, pentru că 8 ani de zile am trecut prin asta. Crampe groasnice, dureri de burtă și doar o păcăleală de moment. Soluția nu este agresivitatea, ci reglarea blândă din interior. Olivox 40 m-a salvat pe mine și poate ajuta pe oricine s-a săturat de burtă umflată și dureri. Readuce ușurința în mod natural. Dacă te numeri și tu printre miile de persoane care se luptă zilnic cu un tranzit blocat și s-au săturat de laxative agresive care dau doar dureri de crampe, e timpul pentru o schimbare blândă. Olivox 40 este ajutorul natural de care corpul tău are nevoie pentru a-și recăpăta echilibru. Dă o urmărire, un share, poate cineva are nevoie, și scrie în comentarii pentru detalii.